Salutare, bine vă regăsim la un episod. Astăzi ne mișcăm un nou joculeț. Un joculeț care trebuie să desenăm. Primul desen care o să-l facem astăzi, o să-l ghiciți. Și pe aia vă arăt de la ce e. Un YouTuber. Cred că vă dați imediat seama. Stai. E un YouTuber. Și după ce îl trimit, vă zic și numele lui. Am continuu aceste ritele mai deoparte. Să facem așa. V-ați dat seama, Nicu. Nu Nicu. E Nicu. Dar nu mă credeți că e Nicu, că îl urmăresc și îmi place ce desenează. Adică ce facem? Și sunt abonate când mă știu la Nicu. O să dau ce... O să vă zic eu vouă. O să arăt și o să vă fac skin-ul meu cel nou din Among Us, care l-am cumpărat fix astăzi. Ei, o să vă arăt. L-ați văzut pe Nicu, nu? Știți pe Nicu, da? Acum vă arăt eu skin-ul din Among Us. Among Us. Pentru nu v-a plăcut noul meu episod cu Among Us, să vedeți ce skin fain mi-am luat. Îl desenez. Facem un ochișori. Așa. Am cumpărat cravată, să spun. La costum, cum se numește? Ce? Stai să vă spun. Și am în cap o coroană. O coroană? Cred? Da, o coroană la cap. Și mereu sunt culoarea roșie. Stai. E un roșu mai frumos, mai închis. Am așa. Stai, nu roșu de ăsta. Rom carioca. Rom carioca. Punem așa și mai fie așa mai maxim. Și acum nu mai avem nicio problemă. Nu problemă. Am desenat și pe Nicu, vă arăt și nouă skin de pe Among Us al meu, care mi l-am cumpărat și îmi place, chiar îmi place. Mereu sunt culoarea roșie, pentru îmi place roșu, te-a făcut. Nu vreau să nimic de la alți youtuberi. Sper. Și îmi place așa de tare skin-ul, că îl las așa. Mi-am cumpărat toate hainele. Nu doar, mi-am cumpărat și pet. Un cățel. E un cățel, da. E un pet cățel. Și cu petul ăla, nu știu ce fac cu el, dar îmi place. Place petul. Chiar fain. Și de ce desenez așa? Întrebarea mea. Culoarea mai așa? Dacă fac mai așa, e mai groasă. Uite, așa vreau. Așa vreau să-mi iasă. O să ne vedem noi când pun culoarea. Dai acum. Și am pus culoarea. Așa. I-am pus culoarea. Acum să luăm un negru. Să-l
facem așa. Adică din cravată are coroană și așa. Înțelegeți voi? Înțelegeți, dați un like. Și dacă nu înțelegi, tot un like. Dacă nu mă înțelegi, o să vedeți. O să vedeți rezultatul, mă. Hai să vedem. Da. Așa de tare vă place seriile cu Minecraft. Că parcă mai fac un episod cu Minecraft. Astăzi, pentru că n-am făcut de mult. Era școala asta problemă. Vă dați seama, pentru am 8 ani. Pentru la 8 ani să fiu YouTuber, nu mă gândeam. La viața de YouTuber nu mă gândeam că e așa de grea. Voi nu înțelegeți viața de YouTuber. Ce mai urât cu când faci un episod, pac, trebuie să editezi. Ce mă opusește la tot capul meu. Și asta chiar nu-mi place. Nu-mi place deloc. Da? Ca să fac un videoclip bun, ca să fac și eu un videoclip de 100 de euro, jumate de oră. Ce intru mai pe asta? Facem și acum corona. Nu zic coronavirus, corona. O să ne vedem. Vreți să ne... O să ne vedem noi când o corelez pe toate. Bine? Am făcut și câteva umbre. Am uitat să fac ghiostănerul pe care l-are în spate. Îl fac roșu. Roșu, cum îmi place mie roșu, ca focul. Roșu ca focul nu găsesc. Asta e roșu ca foc, că eu nu prea văd că e roșu ca focul. Că dacă văd un roșu ca focul, mă fac roșu. Poftim și ăsta este skin. Nu contează să vă dați seama că eu, da, eu, eu n-am făcut o lemne aici. De ce nu am? Să vedem și aici ochișorii. Nu stau mereu ochii albi. Hai să facem ochișorii. Și dați-mi sugestii de video. Da, mâine fac un cântec completă și îmi dau seama ce o să. Da, apoi mâine să-mi dați chestii, adică dați-mi sugestii de ce făcut. Haide, rapid, reperalmente. Știu că am copiat de la un YouTuber care iar sunt eu, care eu sunt fan. Mai la YouTuber sunt eu fan. Și cam așa e desenul. Și acum vă arăt cum l-am desenat. Poc. Și bum. Ok. Asta e nou skin. Câteodată l-am verde. Și când l-am verde și mă fac polițan. Mă fac și polițan, că îmi place, pentru mă dă de mai multe ori impostor. Și astăzi, pentru e cam lung,
9 minute durează acest episod. La 10 minute încheiem și noi acest episod. Tai și un pic ca să vedeți desenul alții. Și mamă, câte desene! Dar nu ne-am terminat aici episodul. The Among Us, în sfârșit The Among Us. Yay! Wow. Hai să vedem unde găsim mai multe chestii cu The Among Us, că sunt un Minecraft! Iubesc Minecraft-ul? Nu știu ce este. Bă, nu vreau să mă uit la capa cu teiezi. Emoji cu plângăcioși. Nu-mi plac plângăcioși. M-aș bucura. Ce e asta, măzgăreala asta? Să-mi zică cineva în comentarii. Ok, nu știu ce face. Da. Mai prințese, asta... Bă, oribil. Infinitiv oribil. Asta e impostorul. Îl place pe... Mickey Mouse, ăsta chiar mi-a plăcut. Mamă, aici era acum un Among Us. Brawl Stars, Capet. Habar nu am. Bă, ce-mi place asta. Asta e și mai fun. Acolo încă pe navă. Asta sunt eu. Când eu sunt impostor. Care este cea mai faină? Dă și ne uit. Mona Lisa, da, asta chiar vrea să mă uit. Hai te rog. Dar chiar faină, n-am ce să zic. Am rămas fără cuvinte. Pikachu. Kojiki. Ei, The Among Us, ei, de când nu ne-am văzut cu The Among Us, ei, episodul trecut. Știu că nu prea fac așa de multe episoade, dar pentru a dura deja 12 câteva minute, hai să încheiem și noi acest episod. Nu uitați să dați like, clopoțelul și toate bune, nu uitați să dați like și ne vedem data viitoare. Pa!